Fază. Frumoasă fază și frumoasă, foarte bună pasa. A venit de la Mascherano, dacă nu mă înșel. Da. El Jefecito. Poziție Jefecito, corectă. Poziție corectă. Preluare. Superbă și Scăriță. execuție. 2-0. Nu e până la urmă un capăt de țară. 0-1 sau 0-2. Dinamo și cam luase viteză, cum se spune. Credea că domnul Balaj o să-l cer după meci. trebuia să termine meciul. Dacă termina la 0-0 era cea mai inspirată decizie. La 0-1 era cea mai inspirată decizie din această partidă. Revedem golul lui Afelai, foarte frumos. Merită aplauzele care au și venit din tribună. Asta e atitudinea Barcelonei, l-am văzut acum pe El Jefecito, în timp ce vedeați relorile, l-am văzut pe Mascherano luptându-se pentru o minge de parcă ar fi finalul unui meci extrem de important și rezultatul pe muche de cuțit. Dar cred că și Cristi Balaj vrea să ține mai mult meciul, pentru că pentru el e un lucru inedit să arbitreze pe FC Barcelona. Nu face 3 minute suplimentare. S-a terminat meciul, dragi prieteni. Amicalul de 5 stele pe care l-am așteptat s-a terminat. Se spune că tot ce e frumos se termină.